Octava de pregătire a Paștelui, Joia Mare, Cina Domnului și grădina Ghetsemanii. Doamne Iisuse Hristoase, în această seară binecuvântată, mă aflu în spirit în sala de sus, alături de Tine și de apostolii Tăi. Simt căldura lumânărilor și solemnitatea momentului, dar mai ales simt iubirea copleșitoare care emană din inima Ta preasfântă. Astăzi nu este doar o amintire a unei cine din trecut. Este actualizarea jertfei Tale care hrănește sufletul meu în fiecare zi. Tu, Învățătorul și Domnul Dumnezeul meu, Te-ai încins cu un ștergar și Te-ai aplecat să speli picioarele ucenicilor. Ce cutremur trebuie să fi simțit ei văzându-L pe Creatorul stelelor, atingând praful drumurilor lor. Prin acest gest ne-a arătat că nici o slujire nu este prea mică atunci când este făcută din dragoste. Doamne Iisuse Hristoase, Te rog, spală-mi și mie picioarele sufletului. Spală urmele drumurilor greșite pe care am umblat, praful mândriei care s-a depus peste bunele mele intenții și noroiul egoismului care mi îngreunează pașii. Învață-mă că în împărăția Ta cel mai mare este cel care slujește mai mult. De câte ori am căutat să fiu servit, să fiu recunoscut sau să am mereu dreptate. Privindu-Te pe Tine, îngenunchiat în fața lui Petru și chiar în fața lui Iuda, înțeleg că iubirea adevărată nu pune condiții. Dă-mi harul ca începând de astăzi să pot spăla și eu prin iertare și bunătate rănile celor de lângă mine. Ajută-mă să văd în fiecare om un frate care are nevoie de mângâierea Ta prin mâinile mele. Tu ai spus, luați și mâncați, acesta este trupul meu. Luați și beți, acesta este sângele meu. Doamne Iisuse Hristoase, cuvintele Tale răsună în eternitate ca hrană pentru nemurire. Îți mulțumesc pentru darul Sfintei Euharistii, prin care ai găsit calea de a rămâne cu noi până la sfârșitul veacurilor, sub chipul smerit al pâinii și al vinului. Te ador, Iisuse Hristoase, prezent în preasfântul sacrament. Tu ești pâinea pelerinilor, puterea celor slabi și bucuria sfinților. Iartă-mă pentru toate momentele în care Te-am primit cu indiferență, fără să realizez că primeam pe însuși Dumnezeu în inima mea. Ajută-mă ca fiecare împărtășanie să mă transforme tot mai mult în chipul Tău, făcând din viața mea un dar pentru ceilalți. Doamne Iisuse Hristoase, după cină Te însoțesc pe muntele măslinilor. Noaptea este grea,
iar tăcerea este întreruptă doar de suspinele tale pline de durere. Tu ai spus: sufletul meu este trist până la moarte. Doamne, te văd căzut la pământ, asudând sânge sub povara păcatelor omenirii. Te rog, nu mă lăsa să adorm ca apostolii. Dă-mi puterea să veghez cu tine măcar un ceas. Atunci când în viața mea vine paharul suferinței, al bolii sau al singurătății, dă-mi harul să spun împreună cu tine: Tată, nu voia mea, ci voia ta să se facă. Mă rog astăzi pentru toți cei care trec prin nopțile Ghetsemaniului lor, pentru cei deznădăjduiți și pentru cei părăsiți. Doamne Iisuse Hristoase, Tu care ai cunoscut agonia, fii mângâierea lor și întărește-i în purtarea crucilor zilnice. Doamne Iisuse, Te privesc acum cum ești arestat, trădat cu un sărut și dus ca un miel spre tăiere. Inima mea se strânge de durere, dar aleg să rămân cu Tine. Nu Te părăsesc în această noapte a trădării. Vreau să Te însoțesc cu rugăciunea mea în temniță și la judecată. Primește această rugăciune ca pe o dovadă a iubirii mele și fă ca jertfa Ta să nu fie zadarnică pentru sufletul meu. Rămân în adorație în fața misterului iubirii Tale divine, care se oferă până la capăt. Amin. Iisuse, îmi pare rău. Te rog, iartă-mă. Îți mulțumesc. Te iubesc. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, precum era la început, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.